Din prima secundă hotelul ăsta mi-a dat vibe de The Sweet Life on Deck de pe Disney Channel. Aici ne-am cazat în Dubai, am stat la Millennium Plaza Downtown, la etajul 11, camera este foarte spațioasă, curată, iar în această oglindă mi-am făcut în fiecare dimineață un outfit check. Am avut și fier de călcat, dar nu l-am folosit. Designul camerei este puțin mai clasic, dar foarte cozy și primitor. Acesta este view-ul pe care l-am avut noi, nu am avut vedere către Museum of the Future, am avut camera orientată în partea opusă. Există vreun minus la această cameră? Ei bine, da, geamul nu se deschide absolut deloc, nici măcar rabatat. Dar dacă m-aș întoarce în Dubai, clar aș reveni la acest hotel, este foarte bine poziționat, ai metrou la 3 minute de mers pe jos, supermarketuri, fast food-uri, farmacie, absolut totul este foarte aproape. Hotelul are piscină la etajul 3, de unde se vede Museum of the Future, sală de fitness și salon de beauty. Așa că dacă îți planifici o vacanță în Dubai, salvează acest clip și dă-mi un follow pentru că urmează să postez cele mai frumoase locuri pe care le-am văzut aici. Bye!